Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre promiscuitate. Când vorbim despre promiscuitate, de obicei ne gândim la multiple acte sexuale cu parteneri sau partenere nediferențiați. Adică nu ne referim la relații extraconjugale. Relațiile extraconjugale intră mai degrabă pe dualitate, perversitate, bigamie a femeii sau a bărbatului. Acum, este extrem de important de clarificat faptul că atunci când vorbim despre promiscuitate, nu avem în vedere sexul ca și cauză. Promiscuitatea nu este niciodată despre sex. Nu este niciodată despre plăcerea sexuală, ci este despre putere. Promiscuitatea are în vedere acea tendință de a descărca un impuls de anxietate, agresivitate legată de obiectificare și obiectizare a partenerilor, indiferent femei sau bărbați, și vorbim despre dominare, putere, manipulare, constrângere, inclusiv beneficii. Când avem în vedere promiscuitatea, avem în vedere ce se câștigă din aceste acte sexuale nediferențiate. Spun nediferențiate pentru că aici nu contează persoana cu care se face sexul. De-aia am diferențiat între relațiile extraconjugale pe termen lung și promiscuitate. E clar că atunci când vorbim despre promiscuitatea sexuală, vorbim despre tulburările de personalitate și tulburările psihice. Nu vorbim despre normalitate. Nu există, m-a înșelat de 5 ori cu 5 femei diferite, s-a întâmplat, era supărat omul. Nu. Nu vorbim despre ea periodic să mai duce așa din când în când cu unul și cu altul, să mai vadă cum e, așa vara mai simte nevoia și de altceva că s-a plictisit și mai învață chestii noi să aducă un pic de picanterie în relația noastră sexuală, dar eu sunt cel mai important și eu sunt de bază, că cu mine are familia și întotdeauna se întoarce la mine. Nu. Atât timp cât avem relații sexuale în afara relației de cuplu consimțit, fie el că este prin concubinaj sau prin căsătorie, respectiv parteneriat juridic, avem în vedere tulburarea. Poate să fie o tulburare psihică, cum este, de exemplu, bipolarul, care bipolarul este promiscu sexual pentru că este compulsiv, nu se poate abține, își drenează stările în polaritate extremă prin sexualitate. Avem în vedere tulburările de personalitate care obiectivează persoana cu care face sex ca o jucărie sexuală pentru propria gratificare. Sunt convinsă că de foarte multe ori ați auzit: am făcut sex cu prietena sau prietenul lui sau ei, a partenerului de cuplu, ca să mă răzbun că m-a enervat sau că mi-a făcut nu știu ce. Și am făcut și eu sex cu prietenul sau prietena lui ca să mă răzbun că el a făcut sex cu prietenul și cu prietena lui. Toate aceste lucruri presupun obiectivizarea partenerului ca jucărie sexuală. O presupun sexul ca demonstrație, ca descărcare de furie, ca răzbunare, ca nerespectarea regulilor
Sunt persoane care nu pot trăi într-o relație de cuplu decât dacă înșală. Cred că exemple de genul ăsta dumneavoastră știți mai mult decât mine. Pentru că și eu știu, dar sunt atât de frecvente încât sunt convinsă că știți mai multe decât mine. Se întâmplă acest lucru pentru că nu fac față unei relații intim-emoționale în care să-și găsească locul, prin care să împărtășească iubire, afecțiune, în care să se dezvăluie și să se simtă în siguranță. Ca atare, rămân în relație în ideea de a respecta imaginea societății. Suntem un cuplu, suntem o familie, suntem bine împreună. Ia uite, de 20-30 de ani, bine împreună, dar nu tac și nu fac față relației, nu rezolv problemele care sunt și doar le ignor și mergem mai departe pentru că am relațiile extraconjugale, fie ele sporadice, fie pe termen lung, în care pot să drenez emoționalitatea, pot să fiu Dumnezeu, pot să iau decizii, pot să fiu capricios, pot să scot din mine toată perversitatea doar ca să pot să rămân în relația de familie. Ca atare, este pentru foarte multe persoane este o soluție de compromis între o imposibilitate de a fi într-o relație de cuplu autentică, nevoia de a părea normal și sănătoși în fața societății și nevoia de a satisface perversiunile și pasiunile fără să existe pedepse, fără să existe consecințe. Da, ați intuit corect. Principal, narcisicul face acest lucru. Mai face și borderline-ul acest lucru. Și antisocialul foarte mult. Și mai ales psihopatul. Psihopatul nu are absolut nicio problemă să facă sex și cu fratele socrului și cu soția prietenului cel mai bun și cu absolut oricine care îi poate produce beneficii. Iar beneficiile sunt de orice fel. De la a avea parte de relația interzisă și toată adrenalina care se include acolo, până la a primi bani pentru asta sau a primi cadouri sau a primi o falsă protecție declarată. Când vorbim de promiscuitate sexuală, avem în vedere o dezinhibiție totală vis-a-vis de sexualitate, voyeurism și exhibiționism. Este o expunere a propriului corp. Poate fi făcută pentru revalidare, ia uite ce bine arăt, ia uite cât de mult pot să fac sex, ia uite cât de extraordinar este sexul meu, ia uite câte femei am bifat, ia uite câți bărbați am bifat, sau poate să fie o nevoie de reconfirmare în sensul în care încă mă mai vrea cineva, încă mai sunt atractiv, încă mai sunt de neratat pentru femei și pentru bărbați. Dar presupune în sine punerea în pericol, căutarea pericolului, căutarea riscului. Adrenalina este un hormon al fricii. Pornește pe o frică
frica este extrem de intensă, se descarcă adrenalina, iar ceea ce rămâne în urma adrenalinei este exagerarea hormonilor plăcerii ca să vină compensator, să compenseze doza de frică exagerată. În același timp, prin promiscuitate, avem o batjocorire a propriului corp. Practic, după cum vedeți, avem ambele valențe. Pe de o parte este o validare a corpului, pentru că prin frecvența partenerilor sau a partenerelor, corpul este supus unei presiuni exagerate, este ca o adicție, ca o compulsie, da? Ceea ce presupune agresiune asupra corpului și atunci poate să fie o agresiune pe valorizare, adică eu mă văd pe mine după cum mă vezi tu pe mine. Dacă eu ca bărbat am 20 de partenere, asta înseamnă că eu sunt grozav, dar eu nu mă văd grozav, dar prin validarea 20 de persoane, dacă 20 îmi spun că eu sunt grozav, eu sunt de dorit, eu sunt frumos, eu sunt extraordinar, trebuie să o cred că mi-au spus 20 de femei. Nu mai punem faptul că acest palmares este pus în contrapartidă cu alți bărbați și induce grandoarea, sunt mai grozav ca ceilalți care au doar 2 femei, 5 femei și așa mai departe. Iar pe partea cealaltă vine partea de abuz, autopedepsire, care este mai frecventă la femei decât la bărbați. La bărbați este mai mult partea de validare și de atenție, de susținere a grandomaniei. Pentru femei, pe partea cealaltă, poate să fie și această validare, ei nu-i place de ea, se simte inadecvată în propriul corp și ca atare validarea din partea mai multor bărbați aduce partea aceasta de părere de sine mai bună, dar aduce și partea de autopedepsire. Este o autopedepsire prin ideea în care iubirea înseamnă sex, ceea ce de obicei se transmite în relațiile toxice, pentru că persoana care nu are empatie nu poate simți că se conectează cu celălalt decât în timpul actului sexual, când este atinsă, când este dorită. Ca atare, este o modalitate prin care validează că este dorită prin abuz. De asemenea, este și zona în care este obișnuită să fie abuzată și ca atare simte nevoia să fie abuzată mai mult și mai mult pe zona sexuală. De obicei, aceasta apare în situațiile în care a existat incestul sexual sau abuzul sexual sau violuri înainte, în copilărie, și atunci în zona de adult exagerează această zonă ca o modalitate de autopedepsire și revenire la normalitatea abuzului sexual. O numesc normalitate pentru că, așa cum spuneam în edițiile anterioare, în momentul în care un copil este preluat de mic și tratat cu abuzat în permanență, aia devine normalitatea lui de a fi tratat, de a se simți cu sine, de a fi o relație. Relația normală este relația abuzatoare. În acest sens mă refer că reproduce normalitatea abuzului fizic, abuzului sexual, ca să se degreveze de responsabilitate, de rușine și de vinovăție, pentru că în momentul în care există un abuz sexual, clar vinovăția se împarte și pentru a face față presiunii psihice și emoționale proiectează în celălalt. El este abuzatorul. Nu contează că eu am cerut-o, el este abuzatorul. Și repetând prin promiscuitate și prin frecvența partenerilor acest
abuz se degrevează, se eliberează de suferința responsabilității, a vinovăției. De asemenea, având în vedere că vorbim de tulburările de personalitate, avem plăcerea interzisului. Corpul. Pentru o persoană cu tulburare de personalitate, corpul este un obiect care îi aduce beneficii. Ca atare, cum spuneam și în edițiile despre narcisicul cerebral și narcisicul somatic, în mod special la narcisicul somatic, care consideră că corpul lui este obiectul care îi aduce beneficii principal, obiectul principal, și se îngrijește în mod excesiv de corpul său ca să iasă în evidență, în alegere față de alți posibili parteneri, posibili pretendenți, face această competiție între corpuri, atunci când avem promiscuitatea și promiscuitatea sexuală, avem în vedere exact acest lucru. Fac mai mult sex decât ceilalți. Este o competiție între roluri, chiar dacă această competiție presupune un abuz asupra propriului corp, pentru că cu cât este mai mult abuzat, cu atât mai mult poate să se separe, să se elibereze de emoționalitatea negativă asociată propriei persoane. Iar asta se întâmplă foarte mult în borderline. Borderline-ul, pentru că are emoții extreme, intense, dureroase, preferă să aibă o promiscuitate sexuală în locul automutilării. Funcționează promiscuitatea sexuală ca o automutilare, ca să dreneze toată suferința, durerea fizică, emoțională și psihică prin comportamentul sexual. Nu mai spunem că îi aduce și beneficii și odată ce vorbim de beneficii, ajungem și în zona de promiscuitate sexuală a psihopatului. Psihopatul este dispus la sex cu oricine, oricând, nu contează. Atâta timp cât îi aduce un beneficiu. Dacă are ceva de câștigat din acest lucru, cu siguranță și cu garanție va exista. Nu are niciun fel de mustrări de conștiință dacă face sex cu două surori. Nu are niciun fel de mustrări de conștiință dacă îi spune unei surori că a făcut sex cu cealaltă și că cealaltă e mai bună la sex decât ea. Femeia psihopată nu are nicio problemă în a face sex cu ambii frați, în a-i ține pe amândoi agățați. Nu are nicio problemă dacă face sex și cu fratele ei și cu verișorul ei și cu tatăl ei. Nu contează. Nu contează atâta timp cât fiecare dintre ei îi aduce beneficii diferite și complementare. Astfel, repet, când vorbim despre promiscuitate, nu vorbim despre plăcerea sexului, nu vorbim despre împărtășire, nu vorbim despre nevoia fiziologică de a face sex. Nu există. Totul este numai un joc pervers al minții în care trebuie să domine și să câștige și să manipuleze prin sex. Face sex ca să obțină bani, face sex ca să obțină protecție, face sex ca să obțină statut social, financiar. Totul este despre putere. Face sex ca să-și liniștească bărbatul, face sex ca să primească bani de cumpărături, face sex ca să își facă o nouă operație estetică, face sex ca să simtă ceva, să le enerveze pe soțul ei, să le enerveze prin comparație,
Dacă tu ești obosit de la muncă, eu pot să fac sex cu oricine și uite, îți demonstrez oricând, oricum, oriunde, cu oricine fac sex doar pentru ca să îți arăt ție că nu ești destul de bărbat pentru mine. Mai există și în promiscuitatea sexuală, mai există și sexul care compensă. Dacă femeia joacă rolul de victimă care are nevoie să fie protejată și să îi se aducă beneficii, să fie întreținută și protejată, în momentul în care bărbatul manifestă intenția demonstrată de a-i face cadouri, de a-i oferi un confort financiar, social, fizic, prin care ea să nu trebuiască să facă nimic decât să fie zâmbitoare și disponibilă pentru el, ea atunci îl recompensează cu sex. Cu cât mai mulți parteneri, cu atât mai bine. Care este dispus să-i ofere mai mult, cu acela rămâne mai mult. Din perspectiva bărbatului, nu mai se pune problema de compensare ca protecție, ci el își dorește să fie recompensat pentru beneficiile pe care îi le acordă. Ți-am cumpărat pantofi, trebuie să-mi îndeplinești o altă fantezie sexuală perversă. Ți-am dat voie să mai faci un copil, trebuie să-mi îndeplinești o fantezie și mai perversă, pentru că am făcut-o pentru tine. Ca atare, cere compensație și recompensă a lucrurilor pe care le face către ea pe natură sexuală compulsivă, perversă și compulsivă. Pentru că întotdeauna când avem în vedere promiscuitatea, avem în vedere toată zona de devianțe sexuale, inclusiv sexul în grup sau în trei sau swinging-ul, adică schimbarea partenerilor de cuplu. Iar toate aceste lucruri vin cu o plată. Adică persoana care este promiscuă sexual îi cere partenerului sau partenerei pe care o are să facă perversiuni în numele său. Inclusiv voyeurismul, persoanele care preferă să se uite la partenerii lor cum fac sex de față cu ele, sau cei care accesează celebrele cluburi de swinging, adică se duc și pe întuneric sau pe semi-obscur, își schimbă partenerii între ei și fac sex nediferențiat, cu cine se nimerește, cu cine vrea, mai mulți, mai puțini și așa mai departe. Promiscuitatea sexuală este extrem de relevantă ca indicator al tulburării psihice și tulburării de personalitate, pentru că nu există tulburare de personalitate care să nu aibă promiscuitate și promiscuitatea ține de dinamica internă de funcționare. Promiscuitatea înseamnă exces, abuz asupra corpului, ceea ce presupune că persoana care este dispusă și caută în mod activ acest tip de, hai să spunem, plăcere, deși o plăcere inversată, cum spuneam și în edițiile anterioare, o plăcere inversată, plăcere versus durere, eu ceilalți, adică persoana este incapabilă să-și simtă corpul ca aparținându-și și fiind un tot unitar, mintea cu emoțiile și cu corpul său, și atunci disociază.
Mintea consideră ceva, de simțit simte altceva și ca atare corpul rămâne doar instrumentul prin care să-și atingă aceste obiective. De aceea spunem că se face o disociere, nu-și simte corpul, simte fiziologic, dar nu este în fuziune. De aceea și numim că nu există un eu, pentru că eu-ul presupune o integrare, minte, emoție, corp, toate aparțin aceluiași individ și funcționează împreună. Pe când în tulburările de personalitate, întotdeauna există această disociere între minte, emoție și corp. Ele sunt total diferite. Mintea gândește ceva, emoția este opusă. Mintea spune, ar trebui să mă port frumos. Emoția este furie. Ca atare, corpul ce face? Face sex ca să se descarce. Mintea spune, conform ideilor paranoide, el se gândește la alta și nu mă vrea pe mine. Emoția ce este? Este furie. Ca atare, corpul folosește ca un instrument prin a redirecționa pe el cu atenția lui către ea. La bărbat, mintea spune, mă enervează femeia asta că ea vrea să facă cum vrea ea, eu sunt totul, ea face cum vrea ea. Emoția este furia, corpul, las că-i dau eu sex și o pedepsesc ca să-i bag mințile în cap, să-i arăt cine este șeful. Tocmai de aceea, în momentul în care o persoană cu tulburare de personalitate este într-o relație de cuplu și în cuplu se cere loialitate, fidelitate, exclusivitate, că asta înseamnă loialitate și fidelitate, bărbatul alege să-și înșele nevasta pentru că nevasta are nevoie de fidelitate de la el și el îi face pe dos, îi face împotrivă. Tot așa, în ideea aceasta de relații, de cuplu, motivele pentru care înșeală niciodată nu este partenera, ci este propria trăire de neputință de a fi într-o relație intimă, emoțională, asumată cu plăcere. Ori că este o incapacitate de constanță, m-am prefăcut cât m-am prefăcut, dar acum nu mai pot, ori este o incapacitate de conectare emoțională și ca atare este doar un rol pe care îl joacă și trebuie să-și mai facă și plăceri în perversiuni, ori este imaginea pe care o creează de pe extraordinar minunat și nu poate să-i dezvăluie adevăratele plăceri în natură sexuală. Pentru că sexualitatea unui om, nu doar actul sexual, sexualitatea, felul în care se percepe ca identitate sexuală, felul în care se raportează la corpul său și la sexualitatea sa, care este un instinct de supraviețuire, este un instinct reproducător, dar este de supraviețuire. Noi supraviețuim reproducându-ne, se gândește, se cognitivează și devine un instrument. Femeia este, teoretic, între ghilimele, femeia este mult mai indulgentă și mai disponibilă față de bărbat dacă sexul este bun. Ca atare, o persoană cu tulburare de personalitate, de sex masculin, învață toate tehnicile și toate metodele prin care să facă femeia să fie dată pe spate, între ghilimele spus, ca să-l valideze pe el ca extraordinar și ca să rămână supusă. Are un rol clar determinat. Are frica de a fi abandonat, părăsit sau nu suportă competiția. O va obliga pe partenera sa să facă foarte mult sex ca să fie sigur că e prea ocupată să mai meargă și cu un alt bărbat. Pe partea cealaltă, femeia știe că bărbatul este
foarte ușor de condus prin sex. Ca atare, ea este grozavă și extraordinară și cere lui foarte mult sex ca el să fie copleșit și îndrăgostit la maxim și să o vadă pe ea ca pe unica și nu mai există relație sexuală cu altcineva. Ea își asigură unicitatea și moneda de șantaj și totodată manipularea asupra lui. Dacă n-ajunge sexul, mai face și un copil, 2, 3, 4, cât mai mulți, ca să fie sigură că el nu renunță la responsabilitățile față de ea, pentru că sunt copii. După cum vedeți, sexualitatea traduce foarte mult din dinamica internă a persoanei și atunci când avem disfuncții, pentru că promiscuitatea este o disfuncție, chiar dacă presupune sex în exces, chiar dacă presupune frecvență, deși promiscuitatea nu este neapărat legată de frecvență. Promiscuitate nu înseamnă neapărat că face foarte mult sex cu foarte mulți parteneri nediferențiat. Promiscuitate înseamnă și zona de perversitate ca unică modalitate de a face sex. Promiscuitate înseamnă și folosirea sexualității ca obiectificare și de a obține beneficii din asta. Promiscuitate înseamnă și obținerea de atenție prin sex și de obținerea de manipulare prin sex. Ca atare, promiscuitate înseamnă folosirea sexualității cu un scop anume. Poate să aibă frecvență, poate să nu aibă deloc, poate să fie ca recompensă față de anumiți parteneri, poate să fie ca să obțină beneficii, să poată să-l manipuleze pe el sau pe ea și să-l țină în relația de cuplu. Vedeți, promiscuitatea este întotdeauna legată de felul în care se percepe pe sine. Și atât timp cât sexualitatea este un instinct primar, atât timp cât un om își folosește un instinct primar, pentru că instinctele primare sunt de supraviețuire și de protecție. Instinctele primare despre asta sunt. Foame, somn, sex, ele sunt legate strict de supraviețuire. Atâta timp cât avem o deviere în zona sexuală, cum este și masturbarea, cum este și hipersexualizarea, obiectificarea actului sexual presupune obiectificarea corpului. Atâta timp cât avem o obiectificare a corpului, adică corpul este doar ca o unealtă, înseamnă că nu avem un eu structurat. Și atunci tot ce se ține de zona de sexualitate transferă și transpune, hai să spunem așa, identitatea adevărată. Deși în termeni de specialitate și în literatura de specialitate se numește că nu este vorba despre o identitate, că identitatea trebuie să aibă o structură și să fie coerentă ca să poată să existe ca identitate, din punctul meu de vedere și ca să fie ușor de înțeles, un om arată cine este cu adevărat, dincolo de toate măștile, rolurile sociale și tot ceea ce transpare și poate păcăli în afara sexualității, se vede cu adevărat cine este în sexualitate. Doza de furie, doza de ură, nevoia de atenție, dacă există afecțiune, dacă există iubire, dacă există împărtășire, toate se văd din modalitatea în care omul se comportă și se manifestă față de propria sexualitate. Și implicit cum îi tratează pe ceilalți în zona de sexualitate. Fie doar că își jignește și umilește, fie doar că are veșnic comentarii critice despre cum arată cineva sau toată lumea sau totul ține de sexualitate, ține de felul în care se simte persoana în propriul corp. Dacă sunt rupte
mintea, emoția și corpul funcționează separat și sunt rupte unele de altele, lucrurile n-au cum să fie bine. Poate, pe undeva, poate părea interesant. Experiențe noi, experiențe interesante, ceva ce n-am mai văzut, ceva ce n-am mai auzit. Dar nu se poate trăi cu asta, pentru că nici măcar acești oameni promiscu sexuali nu pot trăi cu sexualitatea lor, nu pot trăi cu exhibiționismul, cu voyeurismul, cu pedeapsa, cu swinging-ul și așa mai departe. Nu pot trăi cu toate lucrurile astea, tocmai de aceea le schimbă în permanență. Dar însă și inconstanța reprezintă un pericol real, pentru că fiind un instinct de supraviețuire, accesează cele mai profunde emoții și dacă nu avem empatie ca să avem și protecție, clar suntem într-o zonă de risc constant, iar și sexualitatea, ca orice altceva, în exces, repetată, produce desensibilizare, ca în adicții, și are nevoie de mult mai mult, o doză mult mai mare de adrenalină, nu de plăcere, de adrenalină. Iar adrenalina înseamnă pericol, înseamnă risc. Câte cazuri n-am auzit în care parteneri promiscui sexuali ajung să moară în timpul unui act sexual prin strângere de gât sau exagerare cu anumite practici care au condus la moarte. Se poate aplica și lor, se pot aplica și persoanelor cu empatie care se nimeresc acolo sau încearcă cumva timid sau naiv să țină pasul. Nu se ține pasul și mai mult decât atât, să încerci să ții pasul din punct de vedere sexual cu o persoană cu tulburare psihică, tulburare de personalitate, o persoană promiscuă fizic, înseamnă nu doar un risc către moarte, ci o traumatizare sigură și perpetuă pe toată viața. Ori credeți-mă și verificați dacă vă doriți. Nicio persoană cu traumă de sexualitate nu reușește să se integreze și să se repare, să aibă o viață calitativă ulterior, pentru că nu se mai poate accepta singură, nu se mai poate iubi. Sunt rupturi dure și definitive care apar în structura psihică și emoțională a omului. Ca atare, promiscuitatea este sever importantă. Este un indicator extrem de important și sever alienantă și traumatizantă. Tocmai de aceea, fiecare dintre lucrurile pe care le notificăm ca fiind indicatori sunt producători de distrugere. Nu îi notificăm doar de dragul de a trece și prin asta să mai bifăm un indicator pe listă. Nu asta ne interesează, ci ne interesează să evităm în scop de protecție acele lucruri, patternuri de comportament, percepții, experiențe de viață care pot conduce la pierderea vieții în sine. Asta ne interesează prioritar, înainte de orice clasificare și orice constatare. Protejarea vieții umane în cea mai bună formă a ei, atât cât de mult reușim. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.